YouTube! Nu te bă, YouTube direct, bă, nici mai sta pe vorbe, bă! Un interviu, cum a fost? Fain! Ok? Următorul site! Adi Piticu! Hai! Furculițele! Da, s-a ridicat prea mult! Hai, bă! Adelin! Cum a fost saltul? E nesimțit, bă, băi, nesimțit. Furculițele! În sfârșit a reușit să sară. Sumo 2 pe YouTube! Furculițele! Ai ezitat! Băi, pun pe YouTube, băi. Da. Cam cont pe YouTube și pun videoclipuri. Da, i-am zis că-i pun pe YouTube. Ca uite în videoclipuri de cât. Lanțurile! Dar vă pun pe YouTube, mă. Deci atenție, Bogdan, nu pica! Nu pica, că e de bun gust.